Dacă aveți o Biblie, puteți deschide în Cartea Evrei, capitolul 9. We'll be working through the first 14 verses this morning. Vom studia primele 14 versete în dimineața aceasta. Before we get started, just a couple of announcements real quick. Vreau să fac câteva anunțuri înainte de a începe. For those of you that have been coming to our church for a while, you know that in the month of August, we take a break from the midweek studies, so there'll be no Monday study, no midweek stuff at all. Pentru aceia care sunteți aici la biserică de ceva vreme, știți că în luna august, de obicei, luăm așa o pauză de la studiile biblice din timpul săptămânii. And also there won't be any Sunday school on Sundays Și nu va because mai fi nici școala duminicală. I like to give the Sunday school teachers a Încă month vreau să le break. dau așa o lună pauză învățătorilor de la școala duminicală. What that does mean is that in the beginning of September we will begin all of our normal midweek stuff. Dar asta înseamnă că la începutul lunii septembrie vom relua din nou studiile normale. So just keep that in mind, please. Așa că țineți minte lucrurile acestea. Okay, with that, let's go ahead and pray. Acestea fiind spuse, haideți să ne rugăm. Down, Father, Lord, we just thank you for this morning. We thank you, God, just for your grace and your mercy. Dragă Tată, îți mulțumim, Doamne, pentru harul Tău, pentru mila Ta. And Lord, I just thank you, God, that Lord, that you can and you will make provision for the problems of the heart, Lord. Îți mulțumesc, Doamne, că Tu poți și Tu vrei, Doamne, să faci provizii pentru inima noastră. God, that you can deal with the issues of just a guilty conscience. Doamne, Tu poți să rezolvi problema unei conștiințe învinovățite. Issues of just having access to you. Tu poți să ne ajuți, Doamne Iisuse, să avem acces la Tine. We thank you for that. Îți mulțumim pentru asta. Lord, I just pray, Lord, just for your Holy Spirit, Lord. I pray, God, that you would speak to us this Mă rog, Doamne, morning. pentru Duhul Tău Sfânt, Doamne, mă rog ca Tu să ne vorbești nouă în dimineața aceasta. God, that we would have an expectation, Lord, to hear you. Ca noi să avem așteptarea să auzim de la Tine. And that your word, Lord, would transform our hearts. Și cuvântul Tău să ne transforme inimile noastre. I pray this in your name. Mă rog asta în numele Tău. Amin. Amin. Chapter 9 is interesting because he's continuing in his comparison of the different covenants. Capitolul 9 este interesant, deoarece autorul continuă această comparație a diferitelor legământe. In our study, you're going to hear me say Old Covenant, New Covenant, Old System, New System. În studiul nostru veți auzi de mai multe ori că voi spune noul legământ, vechiul legământ, noul sistem, vechiul sistem. And as always, just as a reminder, because we always have to keep this in just our mind at all times, is that the author of Hebrews is writing to a church that was primarily, if not all, Jews, and these Jews were being, because of their situation, their present situation, they were being tempted to return back to or mix Judaism with Christianity. Să nu uităm cui scrie autorul în acest context. Autorul scrie unei biserici creștine formată în totalitate din evrei și datorită persecuției, evreii aveau tendința să se întoarcă practic la vechiul stil de viață, la ținerea legii, la legea iudaică. And if you remember last week he ended in verse 13 with this in chapter 8. He said, in speaking of a new covenant, he makes the first one obsolete, and what is becoming obsolete and growing old is ready to vanish away. Și începând cu primul capitol, primul verset ne spune așa: legământul dintâi avea și el porunci privitoare la slujba dumnezească și la un locaș pământesc de închinare. And what is First and second? No. Did I read something Hebrews else? chapter 8. Deci în Evrei, capitolul 8, versetul 13 spune așa: prin faptul că zice un nou legământ a mărturisit că cel dintâi este vechi, iar ce este vechi, ce a îmbătrânit, este aproape de peire. Okay? And what he's going to do is that he's continuing to make this comparison. Și ce va face autorul în continuare? El va face mai departe această comparație. And he's going to compare just worship in chapter 9
and worship in the old system, worship in the new system. El va face o comparație între închinarea din vechiul sistem și închinarea din noul sistem. And meeting God and just entering into fellowship with God. Întâlnirea cu Dumnezeu, intrarea în părtășie cu Dumnezeu. And so in chapter 9, verses 1 through 5, it says this. It says, now even the first covenant had regulations for worship in an earthly place of holiness, for a tent was prepared in the first section, in which was the lampstand and the table and the bread of the presence. It is called the holy place. Behind the second curtain was a second section called the most holy place, having the golden altar of incense and the ark of the covenant covered on all sides with gold, in which was a golden urn holding the manna, Aaron's staff that budded, and the tablets of the covenant. Above it were the cherubim of glory, overshadowing the mercy seat of these things, and of these things we cannot speak in detail. Spune așa din versetul 1 până la 5 din capitolul 9. Legământul dintâi avea și el porunci privitoare la slujba dumnezeiască și la un locaș pământesc de închinare. În adevăr s-a făcut un cort. În partea dinainte, numită locul sfânt, era sfeșnicul, masa și pâinile pentru punerea înaintea Domnului. După perdeaua a doua se afla partea cortului care se chema locul preasfânt. El avea un altar de aur pentru tămâie și chivătul legământului ferecat peste tot cu aur. Okay. În chivot era un vas de aur cu mană, toiagul lui Aron care înfrunzise și tablele legământului. Deasupra erau heruvimii slavei care acopereau capacul ispășirii cu umbra lor. Nu este vremea să vorbim acum cu deamănuntul despre aceste lucruri. So what we're finding in verses 1 through 5 here is this, is that the author of Hebrews is giving the Jewish readers a brief description of not only of the floor plan and the furniture that was in the tabernacle that they took with them in the wilderness. Aici autorul practic dă o descriere a tot ceea ce se afla în interiorul cortului întâlnirii, inclusiv practic mobilierul dinăuntru, o descriere exactă a ce era. And because he was writing to a Jewish audience, and in verse 5 he summarizes it by saying, look, there's not really any need to go into detail about these things because you know what I'm talking about. Și deoarece el vorbește unei audiențe de evrei, îl spune așa, zice, nu este vremea să vorbim acum cu deamănuntul despre aceste lucruri. Practic ei știau deja aceste lucruri. But for us, we don't know what he's talking about. Dar pentru noi nu știm despre ce ne vorbește aici autorul. And so, what we're going to do is we're going to go in and we're going to look at specifically what he's talking about. And I've got actually some pictures that I found because for me, a description of something doesn't always help. I need a picture to kind of see how everything works together. Ne vom uita la câteva poze ca să înțelegem despre ce e vorba. Okay, and so the tabernacle, as many of you should know, is that it was a portable place of worship for the nation of Israel. Deci, practic, cortul întâlnirii era un loc de închinare pentru națiunea Israel. It was a meeting place between God and the nation. Era un loc de întâlnire între Dumnezeu și națiunea Israel. And it was always located in the center of the nation as they traveled. Tot timpul era localizat în centrul națiunii, acolo unde călătoreau. If you've ever studied the wilderness wanderings and the book of Exodus and Numbers and all those, you'll notice that God tells them, it says, this is where the tent will be, this is where this tribe will be, this is where this tribe will be, this is where this tribe will be, and this is where this tribe will be. And they're always north, south, east, and west. Tot timpul în cort aveam pus acolo, practic, erau, cum să spun, erau ordonate unde va fi fiecare trib așezat. Okay? And the whole point of it is that the tabernacle was always in the geographical center of the nation, no matter where they were. Și practic scopul era că oriunde s-ar fi aflat cortul, fiecare trib era în punctul lor geografic prestabilit. Now, if you were to approach the tabernacle, first thing you would see was a white linen wall that was make
up the outer court. Prima dată, should I put the pictures? Yeah, go ahead and put the first Pune picture pozele. up. See if it's there. It's not the floor plan, it's the one with just a picture of the tent. Okay? Așa. So, you're going to be greeted by this white outer court. Prima dată era acest gard, practic, sau această curte exterioară. Now that court was 45 meters in length, Avea 45 de metri lungime 22 meters wide. și 22 de metri lățime. And when a person would come in here, Când first thing they would see is the burnt altar. prima dată când intra o persoană în interiorul curții, primul lucru care îl vedea era acel altar pentru arderile de tot. Which had horns on the side where they would tie their sacrifices. Aveau practic coarne pe părți unde puteau să lege jertfele lor. Now, if you were an average Jew, you were not a priest, you were not the high priest, this is as far as you would ever get. Dacă erai un evreu obișnuit, nu erai mare preot, acela era locul până unde aveai voie să intri. You would lay your hands on the head of the animal, Îți puneai mâinile pe capul animalului, confess your sins, îți mărturiseai păcatele and then you would watch that animal die as they slit its throat. și pe urmă te uitai cum moare acel animal în timp ce îi tăia gâtul. You know, and that's quite a big deal, honestly. It's not like you're killing a chicken. Și asta era ceva destul, să zic, de, nu știu cum să zic, de important. Nu e ca și cum mai tăia gâtul la o găină. I remember years ago, my uncle, who's a cop, or was a cop, he's retired now, he's on Țin minte pension. acum câțiva ani, unul din unchii mei care era polițist, He lives up in the mountains. el locuiește în munți. And this little Vietnamese lady wanted him to come and help her with her goats. Și o doamnă micuță, așa, de origine vietnameză, l-a rugat să-l ajute cu caprele. Now, Să-l ajute cu my caprele. uncle's a cop and he's a hunter. Unchiul meu, pe lângă faptul că e polițist, e și vânător. So death is not something that's strange to him. Așa că moartea pentru el nu e ceva ciudat. But she came up and she's like, I want you to shoot one of these baby goats because she raised them for meat. Și ea s-a dus la el și zice, vreau să-mi împuști una din căprițele astea, fiindcă ea le creștea ca să aibă carne. And he's like, I couldn't do it. He says, I'm looking this thing in the eye, and he says, I could not shoot it. Și spune, zice, m-am uitat la căprița aia în ochi și zice, nu puteam să o împușc. And he says, and she walked up right behind it with a knife and slit his throat while he was Zice, ea a standing venit din there. spatele meu, a prins căprița și o tăia gâtul. And he's like, I couldn't believe she did it. Și spune unchiul meu, și nu vine să cred că a făcut asta. You see, the whole idea behind this sacrifice is that it was to be very intimate. You were to see exactly the effects of what sin does. Toată ideea, practic, din spatele acestui sacrificiu este că trebuia să vezi ce face, care sunt repercursiunile păcatului. The result is death. Rezultatul este moartea. It was to really bring home the message of what the consequence of sin is. Trebuia, practic, să aducă un mesaj clar despre care sunt consecințele păcatului. Okay? And so, if you look, you'll see that there's a bronze wash basin a little further in. It's right here. Dacă vă uitați, este acolo practic, un vas de bronz în care, practic, era for washing hands. For washing your Așa, hands. pentru Yeah. spălarea mâinilor. That was specifically only for the priests. Asta era special doar pentru preot. And then after the wash basin, you're going to see the tabernacle itself. Okay, back up. Înapoi. Back. You're going to see the tabernacle itself. După acel vas pentru spălarea mâinilor, vedem cortul întâlnirii. You know, and so the tabernacle was 13 meters in length, Cortul întâlnirii avea 13 metri lungime 4.5 meters wide, și 4 metri jumate lățime 4.5 meters tall. și 4 metri jumate înălțime. Now, its walls were made of 3 different layers of materials. Zidurile, practic, erau făcute din 3 straturi diferite de material. The inner wall was this woven, do you know the word translation for tapestry? I forgot to look it up for you. Yeah. Okay, tapestry, which was made up of blue and purple and scarlet yarn.
It was beautiful and white. Yarn is it's a thick string. Ah, ok. Deci, practic, interiorul era făcut dintr-un fel de tapet, din tapiserie, da. Tapestry, nu tapet. Okay. Some of you ladies might know what yarn is, right? Tapiserie, da. Tapiserie de lână de mai multe culori. You don't take you don't knit? Da. You need to Always, always. In my spare time, that's what I do. While Cheaper is rendering pictures and proposing, he's knitting. So it's great. În timp ce editez poze, mai și croșetez câte ceva. I expect a sweater this winter. Așa, da. Vreau să fac un pullover la ea. Okay. Anyway, so it was made up of these different interwoven colors, and it was, you know, it was just gorgeous, very pretty. Așa că interiorul era multicolor, era foarte, foarte frumos. Now, because that wasn't waterproof, what they would do is they covered it with 2 layers of animal skins, goat skin to be exact. Pentru că acea tapiserie nu era impermeabilă, atunci era acoperită de încă 2 straturi de piele de animal, de capră mai exact. Okay. The next picture Poza următoare shows you a floor plan, what it looks like on the inside of the ne tabernacle. arată planul interior al colțului. Wait for it. Așa. Technical difficulties. There we go. So, we just looked at the outside. Here's your offering. Here's Tocmai the ne-am brazen uitat lavender. la exterior. So here's the inside of the tabernacle. You have first room, second room. Deci prima dată avem acolo altarul pentru arderile de tot, avem acel vas pentru spălarea mâinilor și aici este practic cortul întâlnirii. Now, there was a veil that was woven right here, a very thick one. Iar între partea aceasta și camera preasfântă era practic ca un fel de perdea care oprea accesul, care închidea accesul. Which the author records separates the holy place from the most holy place. Acel val practic sau perdea din lână separa camera sfântă de camera preasfântă. Okay? Within the holy place, you're going to have the candle, the incense, and the table. În camera sfântă aveam practic acel candelabru pentru lumânări, aveam masa pentru punerea pâinilor, punerea înainte, The table, so the table of showbread, the candle, and then the incense. Așa, și tămâia. Okay, and he goes through and he describes that here. You know, he says it's Mergem mai departe și ne verse descrie. 2. Versetul 2. It says, with the lampstand and the table, the bread of presence is called the holy place behind the second. And what he does here is he says in the second section, actually the incense is put here. But in the Old Testament, it's also recorded as being outside. În a doua secțiune ne spune că tămâia era pusă practic în interiorul camerei preasfinte, dar în Vechiul Testament ni se spune că era pusă și în exterior, în camera sfântă. And here's the reason why. Și să vă spun și motivul. Other than the Day of Atonement, the priest had to make sure this was always burning. În afară de ziua ispășirii, preotul trebuia să se asigure că tămâia de acolo trebuia tot timpul să ardă. And so every day but the Day of Atonement, it was out here. Așa că în fiecare zi, mai puțin ziua ispășirii, acea masă pentru tămâie era în afara camerei preasfinte. On the Day of Atonement, it was moved in here. Iar în ziua ispășirii, acea măsuță cu tămâie era mutată în camera preasfântă. And I'll explain why in a minute. Vă explic și de ce, imediat. Okay. Now, he goes on and he records, he says, within the most holy of holy, you have the Ark of the Covenant, incense, and then the contents that were in the Ark of the Covenant. Înăuntru camerei preasfinte se afla chivotul legământului, tămâia și interiorul tot ce era în chivotul legământului. Okay. He goes on and he describes it this way. He says, you know, it had the Ark of the Covenant, which held Aaron's rod that budded, golden jar of manna, the Ten Commandments, and then the mercy seat. În interiorul chivotului zice că era un vas de aur cu mană, toiagul lui Aron care înfrunzise și tablele legământului. Deasupra
erau heruvimii slavei și scaunul milei. The cherubim that overshadowed the mercy seat, he records. And then, obviously, because he's speaking of the Day of Atonement here in his picture, the altar of incense was here. Și din moment ce ne vorbește despre ziua ispășirii, atunci acel altar cu tămâie era chiar la intrarea camerei preasfinte, în interior. Now, the mercy seat is significant because that's where God meets the high priest. Scaunul milei era foarte important, fiindcă acolo era locul unde Dumnezeu îl întâlnea pe marele preot. Now, one of the things that's really cool about this is that many times people read through the Old Testament, especially like the book of Numbers or the book of Leviticus, and it talks about a lot of this stuff and how the priests were to do everything, and they say, well, that's boring. Why do I need to know that? De multe ori oamenii când citesc Vechiul Testament în Numeri sau în Leviticul, se povestește foarte mult despre această muncă care trebuia să o facă preoții. Și multă lume spunea, pe ce trebuie să știu toate astea, că sunt plictisitoare. And the reason for that is this, is that not only were these copies of what is in heaven, Motivul pentru care trebuie să știm asta și pentru care se făceau asta este acesta. but they're all representative of who Christ is. They're types. Nu numai că acestea sunt practic copii a ceea ce este în cer, dar sunt un fel de, cum să spun, un fel de exemple a lui Hristos. You know, you think of it this way, it's Gândiți-vă puțin în felul acesta. the candlestick there. Candelabrul pentru lumânări. It had a single stem up the middle and it had three on each side. 7 lamps. Avea practic un, cum se numește, o chestie de pe mijloc, un suport de lumânare pe mijloc care era mai înalt decât restul și încă 3 pe o parte și pe cealaltă. Okay. It supplied the light for the entire room. Practic acel candelabru lumina întreaga încăpere. You know, and that candlestick, if you remember, Jesus would make references to this in the Gospel of John. For those of you who are going through the Gospel of John, he says, I am the light of the world. Dacă țineți minte, despre acest candelabru vorbea Iisus Hristos în Evanghelia după Ioan, pentru aceia care a studiat și știți, el a spus că eu sunt lumina lumii. That's what he's speaking of. Despre asta vorbea. You see, and then he would go on and he would say, I'm the true bread of life. Pe urmă mergea mai departe și spunea, eu sunt adevărata pâine a vieții. He's speaking of the showbread that was on the table in the presence. El povestea practic despre acea pâine pentru punerea înaintea Domnului. You know, you go on and you move into the Ark of the Covenant and Aaron's staff. Mergem mai departe și vedem în interiorul chivotului legământului este toiagul lui Aron. You know, Aaron's staff bore fruit to prove that he was to be the high priest. Toiagul lui Aron zice că a înfrunzit, asta ne arată că el era într-adevăr marele preot. And yet we find that is completely fulfilled in Christ. Și totuși aflăm că toate acestea sunt împlinite în Iisus Hristos. As the high priest. Ca mare preot. The manna. Mana. In the golden jar. În acel vas de aur. If you study again, if you are going through the Gospel of John with us, a lot of this is going to make sense because Jesus would tell him, he says, you know, I'm the manna. Dacă studiem cartea Ioan, după ce am studiat secțiunea asta din evrei, multe lucruri care le-a spus Iisus în Ioan, în Evanghelia după Ioan, vor avea un înțeles mult mai bun pentru noi, adică vom înțelege mult mai bine la ce se referă acolo. I will sustain you every Fiindcă day. Iisus spune că El este această mană, El ne va susține în fiecare zi, El ne va da viață. What about the stone tablets? Dar cum rămâne cu acele tablete de piatră, cu legile? Well, Jesus would tell him in the Gospel of Matthew, he says, look, I didn't come to break the law, I came to fulfill it completely. Iisus ne-a spus, Iisus spunea în Matei, zice, eu nu am venit să stric legea, ci am venit să o împlinesc. You know, then you move on to the mercy seat and the table of Mergem mai incense. departe la scaunul milei și la
la acel altar cu tămâie, pentru arderea tămâiei. That incense speaks of the prayers that he is constantly offering up to God in our behalf. Acea tămâie ardea practic pentru ca rugăciunile oamenilor, rugăciunile poporului să se ridice prin acel fum către Dumnezeu. The mercy seat, that was a location where God would meet the high priest, and that is a location where the blood of the sacrifice was to be sprinkled. Scaunul milei era locul unde Dumnezeu se întâlnea cu marele preot și acolo trebuia, pe scaunul milei trebuia stropit practic sângele jertfelor. You know, and I want you to think, which represents what Christ did for us. Asta este o reprezentație a ceea ce Iisus Hristos a făcut pentru noi la cruce. I want you to think about this picture. In one of the Gospels, if you remember, Mary walks in and it says that there are two angels sitting on each side of the stone where his body was laying. And it says that his clothing was still laid there. The headcloth was folded up, but his clothing that he was wrapped in was still there. It would have been full of blood. You understand? Dacă țineți minte, atunci când Maria a intrat în mormântul lui Iisus, zice că erau doi îngeri, unul la un capăt, unul la celălalt al mormântului, care trebuia să fie el, iar acea haină de pe el în care, sau acel material, acel giurgiu în care era el înfășurat, zice că era așezat acolo, dar era curat, era fără sânge. What does that sound like to you? Cum sună asta pentru voi? Two angels sitting on the side. Doi îngeri care stau de o parte și de cealaltă. Blood in the middle. Sânge la mijloc. It's a picture of the mercy seat. Asta este o poză, practic, este o imagine a scaunului milei. You see, all of these things are significant. Toate lucrurile acestea au o însemnătate foarte mare. Because they represent Christ. Fiindcă ele reprezintă pe Hristos. There's a reason why God said, I want you to do it exactly this way. Este un motiv pentru care Dumnezeu ne spune, vreau să faci exact în felul acesta. When you sacrifice an animal, it has to be exactly like this. Atunci când jertfești un animal, vreau să îl jertfești exact în felul acesta. It's to be perfect. Trebuie să fie totul perfect. Without blemish. Animalul trebuie să fie perfect, fără niciun defect. You're not to break a bone in it. Nu ai voie să rupi niciun os din acel animal. And yet, Christ, you know, one of the things that they records is that nothing, during his sacrifice, nothing was broken. Și dacă țineți minte, în legătură cu Iisus Hristos zice că niciun os din trupul său nu a fost rupt atunci când el a fost jertfit. Which is interesting because the way that they would usually speed up, and we see this with the other guys on the cross with him, is that they would break their legs to make them die quicker. Și am observat la ceilalți care au fost răstigniți pentru a le grăbi moartea, practic le zdrobea picioarele. And yet in the instance with Christ, they didn't do that because they're Dar like, în cazul lui Iisus Hristos ei nu au mai făcut asta. so instead of breaking his legs, they pierced him. Așa că în loc să-i zdrobească picioarele, au verificat dacă este mort și le-au străpuns practic o suliță. Which was prophesied 700 years earlier. Lucru care a fost profețit cu 700 de ani înainte ca Hristos să se nască. All of these things, God is pointing people to something. Prin toate lucrurile acestea, Dumnezeu le arăta oamenilor ceva, practic îi trimitea către ceva. You see, God was using all these pictures, all the day-to-day things that the Jews Dumnezeu would se do in their folosea de worship. toate aceste imagini, de toată această rutină de zi cu zi a închinării lor, So that they would recognize when the Messiah would come. pentru că ei să știe sau ei să recunoască pe Mesia atunci când El va veni. You know, the worship daily, people would come and they would offer their sacrifices. Acea închinare în care veneau oamenii zilnic să ofere jertfele. Now, priests were chosen by lot, which means they were chosen to make sure that the lampstand never burned out, and they were chosen to make sure that the showbread was changed when it needed to be. Preoții erau aleși prin acea tragere la sorț care se făcea pe vremea respectivă și asta era pentru ca pâinea să fie tot timpul schimbată și la acel
candelabrul să nu se stingă niciodată. They were also Să ardă chosen, în and continuu. they had to make sure that incense was constantly being burned. În același timp, ei trebuiau să se asigure ca pe acel altar să ardă în mod continuu tămâie. That was daily worship. Asta era închinarea zilnică. And on the morning day of atonement, Iar în dimineața zilei de ispășire, the high priest would offer a burnt offering. marele preot trebuia să aducă o jertfă de ardere de tot. Then he would take a bath. Pe urmă trebuia să facă o baie. Okay, and then he would put the white robes on that were what he would wear when he was to go into the Holy of Holies. Pe urmă își schimba hainele și lua o robă albă pe el, pentru ca să poată intra în Sfânta Sfintelor. He would then select a bull to sacrifice for his sins and for the sins of his family. Pe urmă alegea practic un taur ca să sacrifice pentru păcatele lui și pentru păcatele familiei lui. And 2 goats. Și 2 capre. One of them would be designated to God and would be chosen to be sacrificed with the bull. Una dintre acele capre era dată lui Dumnezeu și era sacrificată împreună cu taurul sau bivolul. Another one was called the scapegoat. Iar cealaltă era numită țapul ispășitor. And a crimson piece of wool was tied to that goat. Iar practic un fel de frânghie sau ceva de lână era legată de acea capră. The priest would turn around and he would kill the bull. Preotul se întorcea, omora bivolul. He would fill the censer full of burning coals from this burnt offering. Umplea practic acel vas în care se ardea tămâia, îl umplea de cărbuni. And he would pour a handful of incense on these coals in the Holy of Holies. So this huge cloud of smoke and incense would be și boiling turna all over the practic place. un pumn plin de tămâie peste acei cărbuni încinși, așa că un nor de fum de la tămâie se forma acolo. He would then leave very quickly, grab the blood of the bull and sneak into the Holy of Holies under the cover of this cloud to sprinkle the blood of the bull on the mercy seat. După aceea se ducea, lua acel vas plin cu sânge de la jertfirea bivolului și intra repede în interiorul camerei preasfinte să stropească cu sângele acelei jertfe pe acel altar, pe scaunul milei. He would then exit the Holy of Holies, kill the goat that was given to the Pe Lord urmă as a ieșea din sacrifice. camera preasfântă și omora capra care era dată ca sacrificiu pentru Dumnezeu. And repeat the same thing. Și făcea din nou același lucru. Okay? He then would come out, lay his hands on the scapegoat, După care ieșea de acolo, își punea mâinile pe capul țapului spășitor, confess all the wickedness and rebellion of the nation, mărturisea toate păcatele, toate răutățile națiunii and then the goat would be led away into the wilderness, never to be seen și again. pe urmă acel țap era eliberat în sărbăticiune și să nu mai fie văzut niciodată de nimeni. He then would remove his garments, take another bath, După care își dădea jos acea robă de pe el, se ducea să mai spăla odată, put on his robe, își lua celelalte robe lui, finish burning the bull termina arderea de tot a bivolului and the goat, și acelei capre, and then they would take what was left of those animals and they would put them outside the camp and bury them. și pe urmă ce mai era rămas de la acele animale, Or burn them. Not le bury them. scotea în afara taberei și le ardea de tot. That was once a year that they would do that. Asta făceau ei o dată pe an, de ziua ispășirii. You know, and they would celebrate afterwards with this big feast. Și după aceea făceau o sărbătoare cu un ospăț foarte mare. Because everybody's like, "Ah, we're forgiven." Fiindcă toată lumea se simțea eliberată, că au fost iertați. And it's an amazing ceremony. I mean, when you think about what they would go through every year. Și era o ceremonie incredibilă, dacă vă gândiți prin ce treceau ei în fiecare an. You know, just to be a part of that. Dar să facă parte din asta. And the celebration that people would have when it was like, Și yes, ce sărbătoare se făcea atunci când se termina practic acel ritual. everything's new. Totul este nou, suntem iertați. You know, because they, You can sin again. yeah, exactly. That was exactly. You know, Putem să păcătuim iară. you know, and
It was a huge deal to them. Era ceva foarte, foarte important pentru ei. And yet, as great as that was for the nation of Și Israel, pe cât de grozav era asta pentru națiunea Israel, the old covenant was deficient in many ways. vechiul legământ era deficient din multe aspecte. First thing is this: is that you had very limited access to God. În primul rând, în vechiul legământ aveai acces foarte limitat la Dumnezeu. And that is one of the things that this author, when he's comparing these covenants, you hear this over and over again, is that he's emphasizing, he's like, under the old covenant, you don't have access to God like you think you do. Practic ce spune aici și repetă de multe ori autorul este că în vechiul legământ nu aveai acces la Dumnezeu așa cum crezi că aveai. You know, can you go back to the very first picture? Next. If you were the normal person, Dacă erai o persoană normală, this is as far as you ever got. până aici puteai intra, persoană obișnuită. You never got any closer. Nu puteai merge mai departe de atâta. Your entire life would stop at the burnt Întreaga altar. ta viață de închinare se oprea la acel altar în flăcări. It didn't matter how much you wanted to be close to God. Nu conta cât de mult vrei tu să te apropii de Dumnezeu. There was always this wall. There was always this restriction. It's Tot like timpul you era are not allowed to go any nu closer. aveai voie să mergi mai departe de atâta. You had to go through here. Trebuia să intri pe acea poartă. You couldn't go through here. That's why there's walls all around it. Nu And you puteai să intri stopped pe altă right parte there. și te opreai chiar acolo la intrare. You weren't allowed any further. Nu aveai voie să mergi mai departe. Oh, and if you were a priest, Și dacă erai preot, you might be able to spend 1 week. Next picture. 1 week here in your entire lifetime. dacă erai preot, aveai voie în întreaga ta viață să-ți petreci o săptămână aici, în interiorul primei camere, Camera Sfântă. So, you know, because priests would serve from the age of 20 to the age of 50. Fiindcă preoții, practic, slujeau de la vârsta de 20 de ani până la vârsta de 50 de ani. If you had the opportunity, because maybe you get chosen, maybe you don't your entire lifetime, you get 1 week where this is as close as you ever get. Asta dacă aveai oportunitatea să fii ales, să slujești în interior, dacă erai tras la sorți, atunci în întreaga ta viață de slujire, aveai voie o săptămână să stai în Camera Sfântă. Otherwise, same thing as everybody else. Altfel, erai la fel ca toată lumea. Except for when you had to carry everything when it was broken down to move it. Cu excepția faptului când trebuia să iei totul cu tine, să muți de acolo. Oh, well, what about if you're the high priest? Dar cum rămâne dacă ești marele preot? If you were lucky enough to be chosen to be high priest, Dacă erai destul de norocos să fii ales ca mare preot out of everybody, din toți restul preoților, okay? Once a year, o dată pe an, you get to go in here puteai să intri în Camera Preasfântă for a few minutes. timp de câteva minute. Under the cover, remember the incense? They were so scared they would offer this huge cloud, so literally you would sneak in this cloud, throw the blood and get out as quickly as possible. Because you didn't know, it's like, something's wrong with me, I will die. So that's a great time to worship, right? It's like, at any moment I could be struck down and be dead. Yay! Practic, preoților le era atât de frică încât ofereau acel nor imens de practic de fum, de tămâie, intrau repede, stropeau cu sânge și ieșeau repede, fiindcă se gândeau că dacă intră și sunt necurați, dacă au ceva, o problemă și lui Dumnezeu nu-i place, pot fi omorâți pe loc. That was what it was, the old covenant. That was the access that people had. Asta era închinarea vechiului legământ, asta era accesul care îl aveau oamenii la Dumnezeu. If you were born into the wrong tribe, sorry. Dacă erai născut în tribul greșit, asta este. You know, this is as close as you can get. That's it. Asta era atât de aproape puteai merge. Oh, you're born in the right tribe? Ești născut în tribul bun? Maybe. Poate. You get 1 week. Ai timp o săptămână. But this is as close as you ever get. Dar celelalte triburi
Până acolo la intrare avea voie. And if you were really lucky and you were the high priest, Iar dacă erai foarte norocos și erai mare preot, you got a few minutes that you were scared to aveai death. timp, câteva minute pe an, să intri acolo în camera preasfântă. And that's the problem with the old covenant. Asta este problema cu vechiul You legământ. see, the problem is that there was a restriction. Problema este că era o restricție. You know, and that's the problem with, he's like, you guys want to return back to Judaism. He says, but what you're going to do is you're going to find yourself getting limited in your access to God. You're going to go back to something that never provided what you have already. Acești evrei vreau să se întoarcă la iudaism și autorul le spune, zice, ceea ce faceți voi vă va restricționa, vă va limita accesul care îl aveți în prezent la Dumnezeu. Okay, what about the second? So you got a second problem. And number two, it's like, well, problems with conscience. Look at verse 7 here with me. It says, or excuse me, we will begin in verse 6. It says, these preparations having been made, the priest go regularly into the first section, performing the ritual duties, but into the second only the high priest goes, but once a year, and not without taking blood which he offers for himself, and the unintentional sins of the people. By this holy place, the Spirit indicates that the way into the holy places is not yet opened as long as the first section is still standing, which is what we talked about, which is symbolic for this present age. According to this arrangement, gifts and sacrifices are offered that cannot perfect the conscience of the worshiper, but deal only with food, drink, various washings, and regulations for the body imposed until the time of Reformation. 6, right? Verses 6 through 10. 10. You read 11. No, I did not. Why not? Și după ce au fost întocmite astfel lucrurile acestea, pune de la versetul 6. Și după ce au fost întocmite astfel lucrurile acestea, preoții care fac slujbele intră întotdeauna în partea din tâia cortului. Dar în partea a doua intră numai marele preot, o dată pe an și nu fără sânge, pe care îl aduce pentru sine însuși și pentru păcatele de neștiință ale norodului. Prin aceasta, Duhul Sfânt arată că drumul în locul preasfânt nu era încă deschis câtă vreme stă în picioare cortul dintâi. Aceasta era o semănare pentru vremurile de acum, când se aduc daruri și jertfe, care nu pot aduce pe cel ce se închină în felul acesta la desăvârșirea cerută de cugetul lui. Ele sunt doar niște porunci pământești date, ca toate cele privitoare la mâncări, băuturi și felurite spălături, până la o vreme de îndreptare. Okay, so the first problem that he explains there in verses 6 through 9 is that he says, look, it's a problem of access. He's like, you don't get to go in, priest only gets so far, high priest only gets so far, and not without blood. Din versetul 6 până la 9 explică practic, aici este o problemă de acces la Dumnezeu. Și singura dată când are acces, marele preot doar, o dată pe an, timp de câteva minute, intră cu sânge pentru a stolpi pe altar, pentru iertarea păcatelor lui, familiei lui și a norodului. And then in verses 9 through 10, it talks about this other problem, which is even more of a problem. And it says, look, all these sacrifices and all these offerings that you're doing, they can't fix your conscience. Și în versetele 9 și 10 ne spune că toate aceste ritualuri, toate aceste jertfe nu pot să îți repare, să aducă la desăvârșirea cerută de cugetul tău. See, and he points us out in verse 7. I don't know if you caught that, but all of these offerings and all these sacrifices, they were great, but there's a problem with them because it says this here. It says, but under the second, only the high priest goes in, and he but once a year, not without taking blood, which he offers for himself and for the unintentional, in my translation, sins of the people. Dar nu știu dacă ați observat ce scrie în versetul 7, zice, dar în partea a doua intră numai marele preot o dată pe an și nu fără sânge, pe care îl aduce pentru sine însuși și pentru păcatele din neștiință ale norodului. You see, the sacrificial system in the Old Testament was only designed to cover unintentional sins, like I didn't know that I did that.
sistemul de jertfe al Vechiului Legământ, al Vechiului Testament, era intenționat să acopere doar păcatele făcute din neștiință. Atunci când faci ceva și zici, ok, n-am știut lucrul acesta, n-am știut că nu trebuie să fac lucrul ăsta. You know, there was no provision in the old system for forgiveness when something was done premeditated, like, I'm going to do it anyway. Nu exista practic nimica care să aducă iertarea pentru păcatele făcute cu știință, pentru păcatele premeditate. In fact, if you have a Bible, turn with me to Numbers chapter 15 verses 30 through 31. Deschideți împreună cu mine în Numeri, capitolul 15, versetele 30 și 31 vom citi. This is what the law says. It says, "But the person who does anything with a high hand, whether he is a native or a sojourner, reviles the Lord, and that person shall be cut off from among his people, because he has despised the word of the Lord and has broken his commandment. That person shall be utterly cut off. His iniquity shall be on him." And that idea of a high hand is not a sin of unintentionality. That is, I did it, and I knew that I was doing it, and I knew it was wrong, and I still did it. Dar dacă cineva, fie băștinaș, fie străin, păcătuiește cu voie, hulește pe Domnul, acela va fi nimicit din mijlocul poporului său, căci a nesocoti cuvântul Domnului și a călcat porunca lui. Va fi nimicit și își va lua astfel pedeapsa pentru nelegiuirea lui. And so there was no provision for that. If you were guilty of that, there was no sacrifice you could offer. Deci, practic, dacă tu păcătuiai cu voie, nu exista nicio jertfă care puteai să o oferi ca să îți ierte, să-ți acopere păcatul tău. In fact, study the Old Testament, specifically David's life, and he knew that. And that's why when you read Psalms 51, which is his Psalms of repentance when he was caught in his sin with Bathsheba, which he did high-handed. It wasn't a oops accident. I didn't know what I was doing when I slept with her, got her pregnant, and then murdered her husband. He's like, there's no sacrifice I can offer, Lord. There's nothing I can do to fix this. Dacă citiți acel which psalm is that? Psalms 51. Dacă citiți psalmul 51, acel psalm de pocăință a lui David, atunci când el a fost prins în păcat cu Bathsheba, el practic a luat-o pe Bathsheba, nevasta lui Urie, s-a culcat cu ea, a lăsat-o însărcinată și pe urmă a aranjat într-așa fel încât să fie ucis soțul el. Și a făcut-o, practic, nu putem zice că a fost din greșeală, nu a știut ce a făcut. Făcut lucrul acesta intenționat, știa bine ce face și atunci zice, împotriva ta, Doamne, am păcătuit. El știa că nu există nicio jertfă, nimica care să acopere ceea ce a făcut el. And that's why David in verse 17 of that psalm says, look, he's like, I'm just going to come to you, Lord, with a broken heart, contrite heart, and pray for your mercy. De aceea, în versetul 15 al acelui psalm, el zice, vin la tine, Doamne, cu o inimă frântă și cer mila ta. You know, and that was a huge, obviously a huge problem, because think about it, there you're going to have people, every day we do sins that are unintentional. I mean, right now you could probably think of something you're like, I didn't mean to do that. On the way to church, I was speeding. I broke the law. It was unintentional. I didn't read the sign. Dacă vă gândiți puțin așa, să spunem așa, în vremea noastră, să zic, vii la biserică cu mașina și practic mergi cu o viteză prea mare, te grăbești să ajungi la biserică, ești în întârziere și încalci legea, mergi prea tare și zice, păi n-am vrut, n-a fost intenționat, nu am văzut semnul de limitare de viteză. But I also want you to think about this. Dar vreau să vă gândiți la următorul lucru. How many times this week, when you were presented with something, some kind of a temptation, maybe you were going to lose your temper, maybe you got in an argument with somebody, maybe you're doing something or you got caught in something you weren't supposed to do, and you think back on it and you did it on purpose. You knew what you were doing was wrong, but you did it anyway. Dacă vă gândiți puțin așa săptămâna aceasta, să zic, ați fost ispitiți fie să vă pierdeți temperamentul din cauza ceva, să vă enervați pe ceva sau să faceți un lucru care știați că e greșit, l-ați făcut oricum, știați că nu e bine, dar totuși l-ați făcut, ați ales să-l faceți. I mean, think about it, in your mind, right now. Gândiți-vă așa, în mintea voastră acum. If you're honest, how many of us have done that? Dacă sunteți sinceri, câți dintre voi ați făcut asta? I did. I mean, everybody. Let's be honest.
Because if you're not raising your hand, then you're lying and you're doing it on purpose. So that just proves the point. Fiindcă dacă nu ai ridicat mâna, atunci minți și faci asta intenționat. Și asta dovedește ceea ce am spus mai devreme. Under the old covenant, there would be no provision for you. Sub vechiul legământ nu exista nicio cale de iertare pentru tine. That was the problem. Asta era problema. That is our problem. Asta era problema noastră. You see, and not only that, but what about dealing with guilt? Numai asta, dar cum rămâne cu vina? You know, having a stained conscience. He says this. He says, you know, he says it did nothing to it cannot perfect the conscience of a worshiper. Zice că nu poate să aducă la desăvârșire cugetul închinătorului. So not only did you have a problem with intentional sin, but then what do you do with unintentional sin and intentional sin, the after effects of it? What happens in your heart where you're Numai dealing că with guilt? este problemă cu păcatul intenționat, dar ce faci cu practic repercusiunile păcatului, practic vina aceea care îți rămâne și de la păcatul neintenționat și de la cel care l-ai făcut intenționat. When people deal with guilt and they're not a follower of Christ, or even if they are a follower of Christ, people do weird things with guilt. Când oamenii, să spun așa, încearcă să-și rezolve cumva vina, fac lucruri destul de ciudate. Fie că sunt credincioși, fie că sunt necredincioși. Think about it. Gândiți-vă puțin. Think about the very first time that sin entered into the world. Gândiți-vă prima dată când a intrat păcatul în lume. There's something interesting about that, is that anytime you see something mentioned for the very first time in the Bible, it will always give you a lot of understanding about that subject. Dacă ați observat, de fiecare dată când apare ceva nou în Biblie, se dau multe detalii despre lucrul acela ca să te facă să-l înțelegi mai bine. Adam and Eve sinned. It was high-handed. Adam și Eva au păcătuit, a fost intenționat. At least on Adam's part, because he knew what he Cel was doing. puțin din partea lui Adam, căci el știa foarte bine ce făcea. With Eve, it was unintentional because it said that she was deceived. În cazul lui Eva, zice că nu a fost intenționat, zice că ea a fost înșelată. But what happens immediately? Dar ce se întâmplă imediat după asta? They immediately know something's wrong. Ei știu că ceva este greșit, că ceva rău s-a întâmplat. And so when God shows up, what do they Așa că do? atunci când vine Dumnezeu, ce fac ei? They hide. Ei se ascund. Then they try to cover up. Pe urmă încearcă să-și acopere rușinea. But when that doesn't work, they blame. Și când asta nu funcționează, dau vina unul pe celălalt. No, it wasn't me, Lord, it's the wife that you gave me. N-am fost eu, Doamne, soția care mi-a dat-o, ea e de vină. No, it wasn't me, it was the snake. Și Eva zice, n-am fost eu, Doamne, a fost șarpele de vină. What motivates all that? Ce a motivat toate lucrurile acestea? Guilt. Vina. You see, they tried to cover up, and it didn't fix anything. They still hid from God. They still blamed each other. Ei au încercat practic să se acopere, să-și acopere rușine, să acopere vina, dar asta nu a rezolvat absolut nimic, fiindcă ei s-au ascuns de Dumnezeu, au dat vina unul pe celălalt. Fast forward to Genesis chapter 4. Dacă derulăm mai departe în Geneza capitolul 4, We see the very first murder. vedem prima crimă, High-handed. tot așa, intenționată. Cain premeditated what he was going to do. Cain a premeditat ceea ce vrea să facă He murders his brother. și a ucis fratele. Even when God warned him. Chiar atunci, chiar după ce Dumnezeu l-a avertizat. So God says, hey, where's your brother, Cain? Și așa că Dumnezeu zice, ei Cain, unde este fratele tău? Am I my brother's keeper? Dar ce sunt eu, pasnicul fratelui meu? What's that? Ce e asta? Defensiveness. Intrat în apărare. He's guilty. Se simte vinovat. He knows he's guilty. El știe că este vinovat. But he gets defensive. Like, Dar, what are you on me for? Leave me alone. dar el încearcă oarecum să se apere, să se ascundă. You see, every one of us deal with that. If you think about it, a guilty conscience manifests itself in a number of ways. These are the major ways. We try to hide our guilty conscience. We try to cover up our guilty conscience. O conștiință vinovată se manifestă în moduri diferite. Astea sunt câteva dintre ele. Încercăm să ne ascundem, încercăm să ne apărăm, We blame other dăm people, vina pe alții and we get defensive. și intrăm
intrăm, bineînțeles, în această defensivă. Those are just the things off the top of my head. Astea sunt doar câteva lucruri așa care îmi vin în minte. In the old covenant, there was no provision to fix that. You just had to live with that. În vechiul legământ nu exista nicio cale de a repara această problemă. Trebuia pur și simplu să trăiești cu această vină. You know, when you think about it, think about how that would eat at you. Gândiți-vă cum îți mănâncă practic sufletul această vină. Think about that. I mean, many of you, maybe you've lived with that, where you felt guilty. Poate unii dintre voi ați trăit așa cu această vină. You don't sleep really good at night. Nu dormi prea bine noaptea. You know, I mean, a great example of this would be Joseph's brothers when they sold him. 20 years later, they're like, God is getting us because of what we did to our brother 20 years ago. Dacă țineți minte, frații lui Iosif, 20 de ani mai târziu, când aveau probleme, când nu mai aveau de mâncare, ziceau, acum Dumnezeu ne pedepsește pentru ce am făcut fratelui nostru. For 20 years, their conscience had been eating at them. Timp de 20 de ani aveau conștiința încărcată. Even when Joseph forgives them. Chiar atunci când Iosif, chiar dacă Iosif i-a iertat, Look, what you meant for evil, God meant for good. el uite ceea ce voi ați avut, acolo unde voi ați avut intenție rea, Dumnezeu a intenționat să iasă ceva bine. They're still worried that he's going to eventually come back and get his revenge. Ei totuși erau încă îngrijorați că el se va întoarce și se va răzbuna pe ei. Okay, and so the old covenant never made provision for that. Și vedem că vechiul legământ nu avea o cale pentru asta. And so, no matter what you did, no matter how many animals you sacrificed, Indiferent how ce much, făceai, indiferent câte animale jertfeai, you can never get rid of your stained nu conscience. puteai niciodată să scapi de această pată pe conștiința ta. Because he goes on and he says, look, because he says it only deals with this old system. It only deals with food and drink and various washings and regulations of the body imposed until the time of Reformation. It was never designed to deal with the problems of the heart. Fiindcă ne spune aici, acestea sunt doar niște porunci pământești date ca toate cele privitoare la mâncăruri, băuturi și feluri de spălări până la o vreme de îndreptare. Practic, acest vechi legământ nu era făcut să rezolve problemele inimii. Which brings us to the good news. Ceea ce ne aduce pe noi la vestea bună. While the old system, the old covenant, could not do any of these În timp things, ce vechiul sistem, vechiul legământ nu putea să facă lucrurile acestea, we have a hero in the story. noi avem un erou în această poveste. In verses 11 through 14 it says this. It says, but when Christ appeared as a high priest of the good things that have come, and then through the greater and more perfect tent, not made with hands, that is not of this creation, he entered once and for all into the holy place, not by means of the blood of goats and calves, but by means of his own blood, thus securing an eternal redemption. For if the blood of goats and bulls and the sprinkling of defiled persons with the ashes of a heifer sanctify for the purification of the flesh, how much more will the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself without blemish to God, purify our conscience from dead works to serve the living God. Și ne spune așa mai departe din versetul 11 până la 14. Dar Hristos a venit ca mare preot al bunurilor viitoare, a trecut prin cortul acela mai mare și mai desăvârșit, care nu este făcut din mâini, adică nu este din zidirea aceasta, și a intrat, odată pentru totdeauna, în locul preasfânt, nu cu sânge de țap și de viței, ci cu însuși sângele său, după ce a căpătat o răscumpărare veșnică. Deci dacă sângele taurilor și a țapilor și cenușa unei vaci, stropită peste cei întinați, îi sfințește și le aduce curățirea trupului, cu cât mai mult sângele lui Hristos, care prin Duhul cel veșnic s-a adus pe sine însuși jertfă, fără plată lui Dumnezeu, vă va curăți cugetul vostru de faptele moarte, ca să slujiți Dumnezeului cel viu. Okay. Two things really quickly. Două lucruri vreau să vi le spun foarte repede. The old covenant, there was a problem with access. În vechiul legământ, în primul rând, era o problemă cu accesul la Dumnezeu. If you remember the high priest, which was the one that had the
most access in the Old Dacă Testament. țineți minte, marele preot avea, să spun așa, cel mai mare acces la Dumnezeu, sau cel mai mult acces la Dumnezeu în Vechiul Testament. Would literally go in for minutes at a time under the cover of a huge incense cloud, get in, Intra get out practic as o fast as dată pe possible. an, câteva minute, sub o copertină, într-un nor de tămâie, stropea cu sânge acel scaun al mirei și ieșea repede de acolo. Offering the blood of bulls and goats. Acolo el practic stropea cu sângele taurilor și al țapilor pentru iertarea păcatelor poporului. The author here says that Jesus does not do that. Dar autorul ne spune că Isus nu face lucrul acesta. Jesus entered once and for all Isus a intrat odată pentru totdeauna into the holy place. în camera preasfântă. Not by means of blood of goats, but by his own blood. Nu prin intermediul, nu cu sângele țapilor și al bivolilor, ci prin sângele său, Securing an eternal redemption. asigurându-ne o răscumpărare veșnică. Not for a moment, not for a year, Nu till pentru next un year, moment, nu pentru un an, but just an eternal redemption, just fixing the problem of ci o access răscumpărare forever. veșnică care a rezolvat tot veșnic problema accesului la Dumnezeu. Which is why it's so significant in the gospel accounts that when Jesus dies on